companie, ce produs aveți, o mică prezentare. Da? Da, noi suntem o companie fondată în 2001, suntem din Ungheni, dar livrăm în toată Republica Moldova. Aici avem niște produse ceva mai deosebit, cu un design interesant, iată și niște prize și întrerupătoare cu rama din sticlă. Ele se conectează și la Wi-Fi, puteți când stați așa relaxată, nu știu, v-ați pus în dormitor și nu mai vreți să vă sculați, ați luat frumos telefonul, iată așa, de la distanță, stând în pat relaxat, ați apăsat butonul, s-a stâns. Ați apăsat, s-a aprins. Exact așa se poate de făcut și cu orice priză. Dacă ați uitat ferul de călcat în priză, nu-i problemă, bărbatul stă mai liniștit. Iată aici cum arată el sus, aici la noi e conectat, merge la atingere așa cu palma sau chiar și așa întreagă sau chiar și cu mâna udă. E ceva deosebit frumos, se integrează într-un design modern, cel mai des, dar și clasic, depinde de culoare.